Salutare și bine v-am regăsit la un nou videoclip după mult timp. Astăzi o să ne jucăm stilă Brainrot, o să încercăm să luăm Brainrot coduri sau secrete dacă ne pică. Dați și un like, un subscribe, n-am mai postat de mult, îmi cer scuze și o să vă arăt și baza mea. Foarte bună pentru un începător, am 20 de miliarde. Sper să ne dea măcar o Brainrot cod sau mitică. Așa că hai să vă arăt. Captor hipopotamo Rainbow. Ia văd de ceva bun acum. Nu. Hai să vă arăt baza mea. Este pe un server privat. Bun. Intrăm în bază. Și cum intrăm avem tractul Doctulu de la Pasetuzu. Nu știu cum să pronunță. Eu cred că este destul de bun. Mitică de 12.000 pe secundă. E bun. După avem un Brainrot cod Cocofanto Elefanto. 17.000 așa pe secundă. Destul de bun și el, adică e foarte bun. După avem Leru. Nu știu să pronunț eu numele de Brainrot-uri, dar mitică Diamond care dă 13.000 pe secundă. E destul de bun și el. După avem printre cele mai bune Tropa Tripa, Brainrot code 175, mai trebuie să vorbim dacă e bun sau nu. Brainrot code Trendustozu Turbo 3000. Da. Care dă 150.000 pe secundă. Bun și el, hai să ne luăm și banii. După avem la Cucaracea, care este secret, e secretă. Îmi dă 475.000 pe secundă. Foarte bun. Să merg. După Lelu, care îmi dă 8.700 pe secundă. Avem 3, numai că un e Diamond. E bun. Și după avem Girafa Celestre, care și ea este bună. Brainrot code. După avem iar Lelu. Hai să dăm un pic sunet la joc. Bun. După mergem sus unde avem decât 2, dar sunt cei mai buni. Avem Grobo Limoneta, care îmi dă 3.200.000 pe secundă. Deci deja ne luăm 6 miliarde dacă îi luăm. După avem Los Tontugucinos, care dă 1.000.000 pe secundă. Bun, cam astea sunt Brainrot-urile mele. O să mai dau rigorile, cred că. Bun, și o să așteptăm. Strawberry Flamingeli. O să-l cumpărăm. Strawberry Flamingeli. Știți de ce o să-l cumpăr? Pentru că o să fac mult profit. De ce el costă 275.000. Da? Și îmi dă 1000. Cât îmi dă? 1000. Îmi dă 1400 pe secundă. Dacă las așa mult și bine, o să-mi fac, uite, bombardeu crocodil. Numai că nu mai am loc în bază. Da. Că și pe ăsta făceam profit foarte mare. Că, da, și pot să-l vând. Uite, balerina cappuccino. Nu o să merită balerina cappuccino. Bine, dacă ești la început, ba da, Sakur. O să avem o legendară garantată în 17 secunde. Floriflora, Diamond. Dați un like dacă și voi jucați la Brainrot. Adică am început să fiu obsedat de acest joc, mă joc în continuu. Cimpanzini bananini. Încă nu s-a. Acum, legendarul. Balerina cappuccina. Timci. Dacă vreți să vă ajut să crește, o să vă dau niște Brainrot-uri care mie nu mai îmi trebuie, adică o să vă dau amândoi Lelu și o să vă mai dau, o să păstrez The Galaxy Free Spin. Așa, The Galaxy Event. Ia, îmi dau un free spin. Ce ne dă? Prost. Așa. Trebuie să ne dea ceva bun acum.
pătăpin Galaxy. Păi acum cred că o să-l vând pe... O să vând un lelu. Uite, deja am făcut. Așteptăm că trebuie să ne dea ceva bun. Și aici o să ne dea ceva bun, clar, cred că. Să sperăm. Bune, că am băle. PPQ Galaxy, agenda de ăștia Galaxy. Noi așteptăm aici. Bune, că am băle. Haide. Oh, dicus, bicus. Bă. What the fuck is this? Captori popotamo. Nu prea am ce să vă arăt în acest videoclip decât brandurile mele, cum iau banii pe ele. Dă-bă bani. Așa. Tipitropi așa. Și o să așteptăm să ne dea ceva bun. Oh, până că am la Galaxy. Nubini Pizzanini Galaxy? Ăsta trebuie să-l iau. Frate. Nubini Pizzanini. Galaxini. Da, frate, mie îmi place Nubini Pizzanini. Ce mă pun în joc. În caz nu știați. Haide, bă, dați-mi ceva bun. Lila. Nubini Pizzanini. Team Cheese. Dați un like la acest videoclip pentru că merită și eu, pentru că am stat o grămadă să fac acest videoclip pentru voi cu Sina Brainrot, ca să-mi aduc, aveam de mult în cap acest videoclip, dar na. O să revină un videoclip cu fotbal, n-am mai avut nicio idee. Bă, sincer, știu până am mai pus 3 săptămâni, dar n-am mai avut nicio idee. Bicus. Nu ne da nimic! Trullicină, balerină, capucină. Bă, dați-mi o părere sinceră, părerea voastră despre stilul Brainrot. Bă, da, sinceră. O părere despre stil Brainrot. Craft Machine, Pipi Kiwi, Mangolini Punch. Pentru la sahur, atât m-am. Cam multe. Avocadini, ecco, anzi. Sahur. Avem 34 de miliarde de noastre. O să vedem câți bani facem. O să luăm toți banii. Nubini Pizzanini. Am făcut un mare profit pe el. L-am luat așa la mișto, gen de vlog, de video. Bun, avem aici că mergem. Bum. Deci acesta este Brainrot Code, dar dă o grămadă. Deci că e secret. Care este secretul? Secreta este la cucaracea și la cucaracea dă mai puțin ca Brainrot Code. Nici nu știu dacă o să-l mai țin, o să-l dau. Cine vrea să-l ia, o să-l ia pe gratis. Glorbo Flutodrilo. Glorbo. Larry Bird îmi trebuie Glorbo Flutodrilo, dar nu-mi dau Larry Bird. Decât când o să fiu în lobby cu niște prieteni, ca să le dau
lor cele mai bune brain-rot care am să le țin la ei, ca să eu să-mi dau reward și să nu-i pierd. Păi băieți, că asta a fost videoclipul, sper că v-a plăcut. Ce e asta? Sper că v-a plăcut acest videoclip, un videoclip simplu, dar o să mă botez și celebrarea și 99 nai și cu fotbal și de tot. Sper că v-a plăcut, acesta a fost videoclipul, eu sunt Cristi și te vedem data viitoare. Pa!